Recent am vizitat zona județului Buzău, mai exact câteva obiective turistice, cunoscute sau mai puțin, dar aceasta are puțină valoare dacă nu am luat camera cu noi și elicopterul ca să facem un scurt reportaj. Ca întotdeauna urmează și o prezentare video la o locație de cazare din zona turistică. Să începem! Pentru început, ajungem chiar în orașul Buzău, unde vom face două opriri, iar prima o avem la Palatul Comunal. Cunoaștem că în momentul de față Palatul servește drept primărie. Acesta a fost construit în perioada 1899-1903, la comanda primarului și inaugurat în prezența regelui Carol I. Cea mai importantă sală a palatului era sala de recepții decorată în stil venețian, care se găsea în casele de negustori și boieri. După 40 de ani, palatul a suferit două distrugeri. Prima dată a fost la 8 august 1944, când a fost bombardat de avioane britanice, iar apoi incendiat. După aceea, la 20 de zile, armata sovietică, când a ocupat Buzăul, întrucât soldații germani erau baricadați aici, s-a tras cu tunul. A doua oprire în orașul Buzău o facem la conacul Marghiloman, cunoscut și sub denumirea Vila Albatros. Acesta este un ansamblu de monumente istorice aflat în parcul Marghiloman. Aleile acestui parc se întind la 1300 de metri liniari. Această construcție este proiectată cu peste 130 de ani în urmă, dotată cu 16 camere și baie la parter și la etaj 15 camere și 3 băi. În prezent este un centru cultural al orașului în care vin zilnic peste 100 de elevi de la școli pentru lecții de teatru, pictură, canto sau învață să cânte la un instrument muzical. Următoarea destinație turistică pe care o avem, probabil și cea mai de seamă, este Vulcanii Noroioși, la care ne îndreptăm chiar acum. Rezervația Vulcanii Noroioși are 4 locuri în care se manifestă acest fenomen: la Fierbători, Pâclele Mari, Pâclele Mici și Beciu. Cei mai cunoscuți sunt Pâclele Mari și Pâclele Mici, probabil întrucât accesul la ei este mai ușor. Pentru vizită, noi prima pe listă am pus vulcanii Pâclele Mici. Aici este o arie protejată de tip național, ce corespunde categoria a 4-a, adică e rezervație naturală, tip botanic și geologic, dar și monument al naturii, pe o suprafață de peste 16 hectare. Ce se întâmplă de fapt în acești vulcani? Gazul metan, aflat la 3000-3500 de metri adâncime, presează straturile argiloase de deasupra și forțează ieșirea. Argila și apa freatică se amestecă și țâșnesc la suprafața Pământului sub formă de nămol. Pe glob sunt aproximativ 1000 de astfel de fenomene, iar în Europa sunt foarte rare. Pentru că noroiul emanat de acești vulcani este sub formă lichidă, craterele ajung la înălțime de maxim 5-6 metri. România, prin rezervația naturală din Buzău, se poate lăuda cu singurii vulcani noroioși miniaturali din Europa. Privite la ușoară depărtare, ondulările acestea deschise la culoare seamănă în timp de caniculă cu secetă și cu niște dune în deșert. Când te afli aici, parcă nu mai ești pe pământ, ci pe o altă planetă sau într-o imagine dintr-un film SF. O senzație uimitoare.
Biletul de acces aici a fost 4 lei, iar acum ne îndreptăm la Pâclele Mari, care se află la o distanță de 15-20 de minute cu mașina. Deși vulcanii noroioși îți pot oferi un peisaj diferit în funcție de anotimp, e mult mai plăcut să-i vizitezi în sezonul mai cald. Aici este recomandat să mergi primăvara sau toamna, într-o perioadă de timp în care nu plouă, deoarece atunci când plouă, zona devine mlăștinoasă, terenul este destul de alunecos și nu poți remarca foarte bine fenomenul. Aici în zonă nu este permis accesul cu animale de companie, dar nici aprinderea unei flăcări, iar peisajul diferă în funcție de anotimp și cât de mult noroi elimină vulcanii. Mai puțin cunoscuți sunt vulcanii noroioși de la Beciu, la care mergem chiar acum. Accesul la vulcanii de la Beciu este puțin mai dificil cu mașina, dar accesibil. Aria pâclelor de la Beciu este mult mai mică decât pâclele mari și mici, dar în schimb ei sunt mai activi. Înconjurați total de pădure, vulcanii s-au creat prin erupții de pastă și remodelați continuu de ploi, iar aici accesul este liber. Traseul la vulcani noi i-am ales în funcție de prioritate, iar ultimii în această listă sunt vulcanii noroioși, care se numesc și fierbătorile de la Berca. Aici la fel găsim vulcani activi cu noroi sau țiței. În urma exploatărilor din zonă au rămas aici conducte și sonde de petrol. Peisajul este oarecum similar cu cel de la Pâclele Mari și Pâclele Mici, doar că pe timp de sezon mereu mai pustiu. Zona nu este protejată și nu este recomandată vizita în zile ploioase sau după o săptămână ploioasă. Iar acum noi am ales să mergem să vizităm platoul Meledic. Pe acest platou, precum și în întreaga regiune kilometri în jur, se formează în adâncime sare. Relieful este sculptat de sarea care iese vizibilă până la suprafață și care formează canaluri frumoase, având peisaje chiar deosebite. Aceasta este de fapt o arie protejată de interes național, iar în zonă se găsesc două peșteri. Una este peștera 6S, cu o lungime de peste 1250 de metri, fiind cea mai lungă peșteră de sare din Europa și a doua din lume.
În mijlocul acestui platou se află un lac pe marginea căruia se află o pensiune și un camping cu spațiu împrejmuit pentru corturi și căsuțe. Întrucât vizita noastră este pe timp de iarnă, l-am găsit aproape pustiu. Interesant este că acest lac de aici are apă dulce, deși se află deasupra unui munte de sare, pentru că sub platoul Meledic este numai sare. Următoarea destinație pe care o avem, care este și în drumul nostru, este tabăra de sculptură din Măgura. Tabăra a fost organizată în perioada 1970-1985. Ideea unei astfel de tabere a venit ca sărbătoarea a 16 secole de existență a Buzăului, iar perioada în care s-au realizat sculpturile fiind de 16 ani. În cei 16 ani de la Măgura au lucrat 163 de sculptori, artiști, liceieni sau absolvenți ai Academiei de Arhitectură din București, în urma cărora au rămas 256 de lucrări de piatră, donate județului. Acesta a fost realizat având ca inspirație arta populară și în prezent este cel mai mare ansamblu național de sculptură în aer liber din țară, cu suprafață de 21 de hectare. Aceste creații unice exprimă stări, sentimente, evenimente și sunt rodul muncii pe parcursul a 16 ani. La moment a devenit un fel de muzeu în aer liber, unde nu sunt garduri și nu se plătește pentru vizită. Pe drum înapoi noi am dat de fântâna lui Mihai Viteazu. Aceasta este o fântână tip monument, lungă de vreo 15 metri, zidită din beton, care marchează locul unde au poposit oștile lui Mihai Viteazu pentru o noapte. Deși este dotată ca orice fântână, aceasta nu a fost funcțională niciodată. Motivul pentru care am menționat acest loc este că la câțiva zeci de metri se află locația unde suntem cazați. Dragilor, aici ne aflăm la Complex Măgura, o locație de dorit dacă venim să vizităm zona sau suntem în zonă. Cel mai bine să mergem să vă prezentăm câteva dintre facilitățile acestui complex. Să mergem! Situat într-un cadru natural deosebit, complex turistic Măgura este alegerea ideală pentru orice călător, turist sau om de afaceri, fiind un loc foarte bun și pentru organizare de evenimente. Hotel Măgura dispune de 100 de locuri de cazare, repartizate în câteva tipuri de camere duble, dar și apartamente. Hotelul este format din două corpuri. Primul, în care se află recepția și restaurantul, și al doilea, în care se află sală de conferințe, maxim 60 de persoane, dar și centru spa. Centrul Spa este deschis și reprezintă o destinație ideală pentru relaxare, care este într-un cadru îmbrățișat de natură, iar facilitățile sunt piscină cu vedere înspre pădure, jacuzzi, terasa exterioară, saună finlandeză, hamam, cameră salină, un duș emoțional și altul scoțian, dar și fresh bar.
Accesul aici este pentru toți, și pentru cei care nu sunt cazați la hotel. Detalii referitoare la rezervări și informații de prețuri le aflați actualizate la numărul de telefon atașat în descriere sau pe site-ul complexmagura.ro. Vă mulțumesc pentru atenție, sperăm să ne vedem și cu altă ocazie, iar până atunci vă doresc succes și numai bine. Pa, pa!